Istoria Bucureștiului acoperă evenimentele importante petrecute în capitala României, din cele mai vechi timpuri până în epoca contemporană. Rezultatele cercetărilor arheologice atestă că teritoriul pe care se află Bucureștiul a fost locuit neîntrerupt încă din epoca paleolitică. Din perioada culturii Boian, s-au găsit urme la Glina, Dudești, Cățelu, București Noi, Giulești, Dealul Spirii și Pantelimon. La Cernica s-a găsit una din cele mai mari necropole din Europa din perioada Boian. Din perioada culturii Gumelnița s-au găsit așezări la Glina, Jilava, Măgurele și altele. S-au descoperit urme din cultura Tei, din a doua etapă a bronzului, securi de bronz, cuțite, ace, vârfuri de săgeți, etc., din epoca fierului, în special din partea a doua epocii, care coincide și cu începutul culturii getodacilor. La Bălăceanca s-au descoperit două așezări cu 10 bordeie și 6 locuințe de suprafață. Urmele unei locuiri îndelungate s-au găsit și sub mănăstirea Mihai Vodă. S-au descoperit cuptoare de ars, oale, vase de băut ale dacilor, o monedă din timpul împăratului roman Galienus, cosoare, râșnițe, etc. Descoperirile din secolul al IV-lea confirmă coexistența în zona capitalei a unor populații ale dacilor, ca goții și sarmații de ramură alanică, și faptul că existau relații cu romanii. Din secolele 6 și 7 s-au descoperit pe malurile Colentinei și Dâmboviței semibordee cu o cameră, cu cuptor de gătit și unelte casnice, precum și ceramică. În secolele 10-14 s-au găsit urme de așezări pe malurile tuturor apelor din zonă, bordee cu cuptoare de gătit și încălzit, ceramică fină, monezi și urme ale culturii Dridu, la Pipera, în București Noi, în Piața de Flori, la Crânga și la Giulești Sârvi. Au fost descoperite așezări ale populației vechi românești din secolele 10 și 11, iar în pădurea Pantelimon, pe malul lacului Tei, așezări din secolele 12 și 14. Începând cu secolul 15, mărturiile arheologice se completează și cu izoare scrise. Tradiția spune că întemeierea orașului s-a realizat în vremea lui Bucur, pe care unii îl cred cioban, alții pescar, boier, haiduc. Prima consemnare înscrisă a acestei tradiții este cea din 1761, a călugărului franciscan Blasius Kleiner. O altă tradiție, din secolul 16, vorbește despre Negru Vodă ca întemeietor al Bucureștiului. Primul care scrie despre acest lucru este Raguzanul Lucarii, după o călătorie prin țara românească, în timpul lui Mihai Viteazul. Printr-un document al domnitorului Mircea cel Bătrân din 1410, Bucureștiul este numit Cetatea Noastră. Prima testare documentară certă a Bucureștiului datează din 1459, când, prin Hrisovul din 20 septembrie, domnitorul Vlad Țepeș scutește de dări și întărește dreptul de proprietate al unor locuitori. Documentul, foarte deteriorat, a fost descoperit în jurul anului 1900. Vlad Țepeș petrece 4 din cei 6 ani de domnie în Cetatea București, după cum a numit-o, preferând-o reședinței de la Târgoviște. În timpul domniei lui Radu cel Frumos, fratele lui Vlad Țepeș, 18 din cele 25 de documente care au înscris pe ele locul de unde au fost emise sunt din Cetatea de Scaun București. Mircea Ciobanu, în timpul domniei sale, ridică un palat domnesc numit mai târziu Curtea Veche. Între 1558 și 1559, în curtea domnească se construiește o biserică, cea mai veche construcție păstrată în forma sa originală, iar în 1562 se ridică și Biserica Sfântul Gheorghe, cunoscută ca Sfântul Gheorghe Vechi sau Cel Românesc. După ce Constantin Brâncovianu construiește în 1707 Sfântul Gheorghe Nou sau Cel Grecesc, orașul se dezvoltă continuu, iar din secolul 17 se întinde și pe malul drept al Dâmboviței. În partea de vest se întinde până în zona Cișmigiu, iar în est, până la intersecția Căii Moșilor, cu Hristo Botev de astăzi. În 1563 este menționat Pazarul, de la turcescul Bazar, piața Bucureștiului, situată în apropierea Curții Domnești. 10 ani mai târziu, în 1573, Alexandru al II-lea Mircea,
înființează la Mănăstirea Plumbuita, prima tipografie cunoscută din București. În septembrie 1593, Mihai Viteazul devine domn al țării românești, iar în 1594 începe lupta împotriva turcilor. La 15 august 1595, capitala este ocupată de turci. Sinan Pașa întărește orașul săpând un șanț, la de circa 6 metri și tot atât de adânc, cu întărituri la marginea șanțului, din două rânduri de trunchiuri de copaci îngropați, care aveau spațiul dintre ei umplut cu pământ. Bisericile devin moschei. La retragerea turcilor din București, în octombrie 1595, Sinan Pașa prădează și incendiază orașul. Noul domnitor, Radu Șerban, preferă Târgoviște ca cetate de scaun, dar nu neglijează Bucureștiul și construiește în 1631 podul Șerban Vodă și amenajează Heleșteul Șerban Vodă, astăzi Parcul Carol. Radu Mihnea ridică mănăstirea Radu Vodă, care deținea câteva mahalale și în jurul căreia se grupează câteva prăvălii. Locuitorii mahalalelor sunt scutiți de dări, cu condiția ca aceștia să lucreze numai pentru mănăstire. În timpul domniei lui Matei Basarab, Bucureștiul se bucură de prosperitate, se reface, cu mult bun gust, curtea domnească, se ridică mănăstirea Târnov, în locul unei biserici de lemn, se ridică Biserica Catolică din București. Începând cu 1640, domnitorul mută capitala înapoi la Târgoviște. Pentru București, urmează o perioadă neagră. Orașul este devastat în urma răscoalei și eimenilor din 1655 și a marelui incendiu din 1658. Un an mai târziu, este prădat de tătari, iar în 1660, în urma unei secete care a durat 2 ani, o foamete cumplită se abate asupra sa și întregii țări. Bucureștiul devine capitala țării românești în 1659, în timpul domniei lui Gheorghe Ghica, și începe o perioadă de refacere și de dezvoltare. Apar marile hanuri, se ridică bisericile renumite ale vremii, atelierele meșteșugarilor se grupează pe ulițe separate, șelari, covaci, gabroveni, lipscani, băcani, etc. În 1679 este menționată funcționarea unei fabrici de postav. În același an, domnitorul Șerban Cantacuzino întemeiază prima școală românească, școala domnească de la Mănăstirea Sfântul Sava din București, și începe ridicarea Mănăstirii Cotroceni, în vestul capitalei. În timpul domniei lui Constantin Brâncovianu, în 1689, austriecii intră în București și, vorbind despre această perioadă, cronicarul Radu Popescu spune: însă răutăți ce s-au făcut într-o lună ce au șezut, limba nu poate să spuie. Bătăi, cazne, legături, egumenii și unii boiari legați cu ștreanguri de gât, pentru făină și orz și carne, și altele ca acestea, nenumărate. În 1692, voievodul poruncește construirea unui drum, podul Mogoșoaiei, calea Victoriei de astăzi, care să lege curtea cu moșia de la Mogoșoaia. Pătarul Mihai Cantacuzino, fratele domnului Șerban Cantacuzino, fondează Spitalul Colția în 1695, începe construirea Bisericii Colția, iar în 1699, în nord-estul orașului, ridică Biserica Fundenii Doamnei. În viacul fanarioților, în întreg secolul XVIII, viața capitalei se află sub o puternică influență orientală. Costumele boierilor și ale dregătorilor, protocolul, mâncărurile, băuturile, termenii turcești sau turcogrecești, caldarâm, palat, papuci, ciorbă, musaca, peruzia, pafta, filigran, cataif, șerbet, etc. În 1716 sunt fixate pentru prima dată coordonatele geografice ale Bucureștiului de către Hrisant Notara, viitorul conducător ortodox din Ierusalim. Din inițiativa domnitorului Nicolae Mavrocordat, începe ridicarea Mănăstirii Văcărești, ansamblu arhitectonic în stil brâncovenesc, descrisă drept cel mai mare complex arhitectonic mănăstiresc din secolul XVIII, din întreg sud-estul Europei. Se construiesc alte mari lăcașe de rugăciune și așezăminte. Biserica Crețulescu, Biserica Stavropoleos, așezământul Domnița Bălașa, care cuprindea o biserică, o școală și un azil și altele,
Ulița cea Mare devine Lipscani. În 1742, se ridică Biserica Bucur în spatele mănăstirii Radu Vodă. Mai târziu s-a considerat că ar fi fost ridicată chiar de ciobanul Bucur în secolul XIV, dar în realitate era un paraclis al mănăstirii Radu Vodă, astăzi declarat monument istoric. În timpul războiului ruso-turc, din 1768-1774, Bucureștiul este ocupat de trupele Imperiului Rus de două ori. Prima perioadă de ocupație și administrație militară rusă începe în 1769, când domnitorul Grigore al III-lea Ghica este îndepărtat și durează până în primăvara anului 1770. La Arhiva Centrală de Stat Militaro-Istorică din Moscova s-a descoperit un plan al Bucureștiului desenat de ofițerii ruși în anul 1770. Conform planului, limita Bucureștiului era dată de actualele străzi Mihai Bravo, Ștefan cel Mare, Plevnei, Elefterie, dealul Spirii, Filaret, dealul Piscului și Dudești. A doua ocupație a rușilor are loc în noiembrie 1770 și se întinde pe o perioadă de 5 ani. În timpul domnitorului Alexandru Ipsilanti, apar cișmelele publice, se inițiază măsuri și reforme în domeniul fiscal, judecătoresc și social. Se ridică mănăstirea Chiajna, în vestul orașului. Se încearcă o sistematizare a Dâmboviței pentru evitarea inundațiilor. Se înființează Epitropia Obștilor, organ administrativ care se ocupă cu probleme edilitare. Se organizează un orfelinat numit Orfanotrofion. În martie 1775, începe construirea în dealul Spirii a unei noi curți domnești, Curtea Nouă. În 1776, domnitorul hotărăște granițele Bucureștiului, dând dispoziție să se pună la marginea orașului Hotare și Cruci, dincolo de care, cităm, a se întinde nimeni cu facere de case și stabilește numărul mahalalelor la 67. Pe podul Șerban Vodă, domnitorul construiește case de primire a pașalelor, emirilor, mumbașirilor sosiți în oraș cu diverse misiuni. Casele se numesc Beilic, iar o vreme strada unde s-au construit aceste case se va numi podul Beilicului. În 1781 se publică în cartea Geschichte des Transalpinische Dacens, un document cartografic al orașului, redactat în jurul anului 1780 de Franz Josef Sulzer, profesor la curtea domnitorului Alexandru Ipsilanti. În 1782 se deschid în capitală primele reprezentanțe diplomatice străine. Prima este Rusia, urmată în același an de Austria, în 1785 de Franța, în 1786 de Prusia și în 1801 de Anglia. La 29 octombrie 1789, Bucureștiul este ocupat de trupe austriece, nemții cu coadă, cum erau numiți din cauza perucilor. Perioada de administrație militară austriacă va dura până la 24 iulie 1791. După ce la începutul lunii martie, Tudor Vladimirescu trimite către bucureșteni mai multe proclamații prin care le cerea să se solidarizeze cu mișcarea sa. La 21 martie 1821 intră în București, luând prizonieri, o parte din boieri în casa lui Dinicu Golescu, Belvedere, și domnind aproape ca un domn. Pe 17 mai 1821, la două zile după ce Tudor Vladimirescu și armata sa, adunarea norodului, părăsesc orașul, capitala este ocupată de turcii veniți să potolească revoluția. Începe o perioadă de ocupație turcească terminată în iunie 1822, perioadă în care în oraș se comit execuții și se incendiază case. Grigor al IV-lea Ghica, 1822-1828, primul domnitor pământean din țara românească după epoca fanariotă, a inițiat o serie de lucrări edilitar-urbanistice. Pavarea cu piatra celor patru drumuri principale ale orașului, podul Târgului de Afară, podul Mogoșoaiei, podul Calicilor și podul Șerban Vodă, construirea de palate, lăcașuri de rugăciune, baze militare, etc. În 1824, în București sunt menționate în documente 1515 prăvălii, din care 255 erau de frunte, 489 de mijloc și 771 de coadă. Domnitorul Ghica este înlăturat, iar la 16 mai 1828, trupe rusești conduse de generalul Roth intră în capitală,
potrivit tratatului de la Adrianopol, principatele dunărene rămân drept gași sub ocupație și administrație rusească, până la chitarea despăgubirilor de război de către Imperiul Otoman. În timpul administrației rusești condusă de generalul Pavel Kiselev, intră în vigoare regulamentul organic. Având reședința la București, Kiselev se implică în viața orașului, impune carantina în oraș pentru stoparea ciumei și a holerei, mărește numărul de medici, numește, cităm, o comisie întreadins pentru înfrumusețarea și îndreptarea poliției, elaborează regulamentul de înfrumusețare a orașului. În 1841, în timpul domniei lui Alexandru Dimitrie Ghica, îi se acordă cetățenia muntenească, iar în 1844, de ziua generalului, șoseaua din București, a doua stradă ca importanță după podul Mogoșoaiei, a fost denumită șoseaua Kiselev, nume neschimbat de peste 160 de ani. Primul recensământ al populației realizat după criterii științifice în 1831 indică următoarele cifre. În zona roșie, 12 mahalale, 1116 case, 11188 locuitori, 4 fabrici. În zona albastră, 16 mahalale, 2391 de case, 12279 de locuitori, 32 de fabrici. În zona galbenă, 21 de mahalale, 2018 case, 10190 de locuitori, 4 fabrici. În zona verde, 13 mahalale, 1871 de case, 10367 de locuitori, 21 de fabrici. Și în zona neagră, 18 mahalale, 1946 de case, 9864 de locuitori și 5 fabrici. În 1834 s-a introdus nomenclatura oficială a străzilor capitalei. Străzile se lărgesc, sunt pavate și dotate cu canalizare. În această perioadă au fost construite palatele Ghica, Șuțu, Știrbei și au fost înființate eforia spitalelor. În 1831, Arhivele Statului, în 1831, Societatea Filarmonică, în 1833, Societatea Literară, în 1836, Societatea de Agricultură a României, sub conducerea lui Mihail Ghica, în 1836, Imprimeria Statului, în 1839, se deschide la Colegiul Sfântul Sava, prima expoziție de artă din țară, în 1836, apare primul Muzeu de Istorie Națională și Antichități. În 1834 se organizează biblioteci publice. În 1836 se dau în folosință spitalele brâncovenesc. În 1838 filantropia. În 1839 și prima maternitate din București, numită Spitalul de Nașteri. În 1839. În 1829 apare primul ziar din țara românească, Curierul Românesc. Apar ziarele România, în 1836, Universul, în 1837, Magazin Istoric pentru Dacia, în 1845, Bucharester Deutsche Zeitung, în 1845, și încep să se tipărească cărți pentru școli. Într-o carte apărută în 1839, Raul Perână spune despre București că avea 1500 de străzi pline cu câini și 130.000 de locuitori. Sunt înființate piețe noi, Piața Șuțu, în 1840, Piața Mzei, în 1841, Piața Sfânta Vineri, în 1841, Piața de pe Maidanul Dudescului, Piața de pe Podul Caliței, Piața de pe Maidanul Dulapului, în 1845. Se amenajează grădina Cișmigiu și începe ridicarea Teatrului Național. Capitala este afectată de marele incendiu din 1847, în timpul căruia mor 15 oameni și aproape 2000 de clădiri sunt distruse. În secolul XIX, influența orientală este echilibrată de manifestarea influenței occidentale, în îmbrăcăminte, limbă, instituții, mentalitate. Revoluția de la 1848 a reprezentat un moment de referință pentru istoria orașului. Aici își desfășura activitatea încă din 1843. Societatea secretă Frăția și aveau loc întâlniri secrete ale revoluționarilor în casa lui Ciarosetti. Bucureștenii ieșiți pe străzi îl determină pe domnitorul Gheorghe Bibescu să abdice și să părăsească capitala. La 15 iunie,
pe Câmpia Filaretului, numită apoi Câmpia Libertății. Circa 30.000 de oameni asistă la depunerea jurământului guvernului provizoriu, Bucureștiul devenind sediul guvernului revoluționar. La 13 septembrie, pompierii și alte trupe se opun forțelor turcești în lupta din dealul Spirii, dar revoluția este înfrântă, trupele turcești ocupând orașul. În octombrie, își fac intrarea în București și circa 7.000 de militari ruși. Încep o perioadă de dublă ocupație, rusească și turcească, care va dura până în aprilie 1851. În capitală se înființează cimitire noi, Belu, Sfânta Vineri și Ghencea. Se construiește hipodromul de la șosea în 1851. Se înființează conservatorul de muzică în 1851. Se organizează prima galerie de pictură din București, unde pictori români ca Teodor Aman, Gheorghe Tătărescu, etc. expun aproximativ 80 de lucrări. În 1853 este înființată moara lui Asan, cea mai modernă moară din țară, dotată cu o mașină cu aburi, valțuri și site. Moara va fi demontată de turci și transportată la Istanbul în 1918, în timpul ocupării capitalei. Pentru București începe o perioadă ocupațiilor străine. Ocupație militară rusă din vara anului 1853 până în iulie 1854. Ocupație turcească din iulie 1854 până în august 1854 și ocupația austriacă din 1854 până în 1856. Medicul militar american James Oscar Noyce scrie într-o carte despre București după o vizită din 1854. Cităm: "Niciodată n-am văzut luxul și lipsa, frumusețea și urâtul, mândria și sărăcia, puse într-un așa de izbitor contrast." Medicul militar german Wilhelm Derblick, după ce critică și ironizează unele aspecte ale orașului, menționează despre grădina Cismigiu. Cităm: "Este locul vesel de adunare al tuturor plimbărilor și singurul loc unde se uită că te găsești în Muntenia, ci te crezi transportat aievia într-un elegant loc de distracție al unui stat civilizat." În mai 1857, în București se introduce iluminatul public cu petrol lampant, devenind astfel primul oraș din lume care a folosit lămpile cu petrol la iluminatul străzilor. De la primele 28, instalate la sfârșitul anului 1856, s-a ajuns la 1106 în 1860 și 1800 în 1862. La 24 ianuarie 1859, în urma dublei alegeri ca domnitor al lui Alexandru Ioan Cuza, se realizează de fapt unirea principatelor. Noul domnitor este întâmpinat cu entuziasm la 29 ianuarie 1859 de bucureșteni. La sfârșitul anului 1859, Mihail Cogălnicianu susține ideea ca Bucureștiul să devină capitala principatelor, motivând prin faptul că țările europene și Turcia considerau Bucureștiul drept capitală. Aici erau reședințele consulatelor străine. Începuse deja transportarea arhivelor cancelariilor de la Iași către București. El spunând printre altele: "Orașul București este de secol făcut pentru ca să fie capitala României, aproape de arterul principal al comerțului, al bogăților Principatelor Unite, Dunărea, pe drumul cel mare al Occidentului către Orient, cu o populațiune numeroasă, compactă și eminament românească, București este apoi singurul oraș care are elementul cel mai puternic al unei țări, clasa sau starea de mijloc. Nicăierea, în niciun oraș al României nu există un centru de lumini mai mari, un popor cu aspirațiuni mai naționale și mai liberale, un spirit public mai neatârnat. Nicăieri opiniunea publică n-a putut a se dezvolta și domni, mai mult decât în București." Notele călătorilor străini în Bucureștiul acestei perioade îl descriu drept un oraș al contrastelor. Cităm: "Arată când ca un sat, când ca o capitală." La 24 ianuarie 1862 se deschide primul parlament al României, iar București este proclamat capitala țării. Noul statut de capitală a României a adus orașului București un ritm rapid de dezvoltare, sub toate aspectele. Străzile din oraș se paviază cu granit, piatră cioplită și piatră de râu. Se construiesc trotuare pietonale pe străzile principale. Se amenajează grădina botanică. Se înființează gimnaziile Lazar și Matei Basarab, Universitatea din București, Școala de Bele Arte. Se amenajează noi piețe și grădini publice. Se construiește prima linie de cale ferată dintre București și Giurgiu. Se pune piatra de temelie a azilului Elena Doamna pentru fete orfane. Se înființează noi societăți,
Societatea Română de Științe în 1862, Societatea Română de Arme, Gimnastică și Dare la Semn. La 17 mai 1862, prima asociație sportivă din România, Direcția Centrală a Poștelor. La 4 august 1862, Societatea pentru Învățătura Poporului Român. În 1866, Societatea Literară Română. La 13 aprilie 1866, care devine din august 1867, Societatea Academică Română, iar din martie 1879, Academia Română. Societatea de Științe Fizico-Naturale. În 1868, Filarmonica Română. La 11 mai 1868, astăzi Filarmonica George Enescu, care susține concertul inaugural la 27 decembrie 1868, Societatea de Geografie în 27 iunie 1875, Societatea Națională de Cruce Roșie a României la 16 iunie 1876, etc. Numărul de locuitori crește de la 65.000 în 1831 la 121.734 în 1860. La începutul anului 1866, domnitorul Cuza este răsturnat de o coaliție formată din liberali și conservatori. Bucureștenii, în număr de 30.000, îl întâmpină pe prințul Carol de Hohenzollern la Băneasa, unde primarul capitalei, Dumitru Brătianu, îi oferă cheile orașului. În timpul domniei monarhului Carol I în calitate de rege, 1881-1914, Bucureștii traversează o evoluție spectaculoasă, căpătând o înfățișare tot mai apropiată de cea a capitalelor din Europa prusiană, motiv pentru care orașul ajunge să fie supranumit Micul Paris. De altfel, legătura cu orașul francez este mai profundă, acesta servind ca model pentru cele mai multe lucrări publice efectuate în București acestei perioade. În afara unui număr mic de construcții ridicate anterior, stratul arhitectonic cel mai vechi al Bucureștiului actual datează din perioada Regatului Vechi. E vorba de numeroase clădiri aparținând unor români școliți în Occident sau unor arhitecți străini aduși la București, francezi, italieni și alții. O excepție semnificativă o constituie opera lui Ion Mincu, părintele arhitecturii autohtone. Stilul său îmbină elemente occidentale cu trăsături specific românești desprinse din arhitectura vernaculară sau din stilul brâncovenesc, stă la baza arhitecturii neoromânești. Un moment semnificativ pentru Bucureștii vechiului regat a fost anul 1906. La aniversarea 4 decenii de domnie a suveranului României, s-a inaugurat Parcul Carol I. Tot atunci s-a desfășurat un concurs pentru stabilirea planului de sistematizare a capitalei. Proiectul câștigător, ce era planificat să se execute până în 1962, propunea străpungerea de noi artere pe un model radioinelar raportat la centrul orașului. Astfel, s-au proiectat străzi care se ducă din centru spre periferie în toate direcțiile și străzi care să conecteze cartierele aflate la distanțe aproximative egale de centru. Această organizare avea să rezolve problema circulației în capitală. În perioada interbelică, Bucureștiul cunoaște ultima sa epocă de înflorire administrativă și culturală, caracterizată printr-o coerență a organizării și o înaltă calitate a soluțiilor edilitare, care nu au mai fost întrunite până în prezent. Sistematizarea orașului continuă după planurile din ultimii ani de domnie a regelui Carol I. Transportul public se modernizează, în anii 30 apărând tramvaie electrice și primele autobuze. Se construiește intens, în special în centrul orașului. Stilurile abordate de arhitecți sunt variate. În ciuda pregătirii multora dintre ei în școlile de specialitate franceze, ei se opun viziunii conservatoare promovate în cadrul acestora, în schimb propunând prin proiectele lor o interpretare originală a armoniei arhitecturale clasice, ce este tratată în cheie modernistă de tip occidental, sau în cheia istoristă, specific arhitecturii neobrâncovenești, în direcția deschisă de Ion Mincu. Orașul se extinde către periferii, ajungând la o suprafață oarecum comparabilă cu cea actuală. Rămâne nerezolvată problema mahalalelor mărginașe, lipsite de utilități de bază, fiind constituite din clădiri precare, de o înfățișare rurală, adeseori sărăcăcioasă. Viața cultural-socială a Bucureștiului ajunge la un nivel fără precedent, confirmând porecla, Micul Paris sau Parisul Balcanilor,
deși, improprie din punct de vedere geografic, accesul la cultura al bucureștenilor, centralizat într-un perimetru restrâns din suprafața orașului, însumează spectacole de teatru și muzicale, proiecții cinematografice, o ofertă bogată a editurilor și a bibliotecilor, toate acestea într-o atmosferă amintind oarecum de stilurile din apusul european. De asemenea, se construiește noțiunea de lux, într-o măsură comparabilă cu cel occidental. Educația înregistrează progrese, iar atmosfera publică este una manierată, cultivată. Pe de altă parte, problema analfabetismului nu este încă rezolvată. La începutul anilor 40, Bucureștiul trece prin două momente dificile. Cutremurul din 1940 și bombardamentele aliaților, Regatul Unit și Statele Unite ale Americii, din 1944. Din cauza numeroaselor pierderi umane suferite la cutremur, de exemplu, la blocul Carlton aflat pe actualul bulevard Nicolae Bălcescu, pe viitor se va pune problema echipării antiseismice a clădirilor înalte. Clădirile distruse în 1944, Vechiul Teatru Național de pe Calea Victoriei, Corpul Universității de pe Bulevardul Regina Elisabeta și altele vor determina prima modelare a orașului, după 1944. În intervalul dintre sfârșitul celui de-al doilea război mondial și Revoluția Română din 1989, conducerea politică a României a aparținut unui regim comunist impus de Uniunea Sovietică după 23 august 1944. Desființarea instituției monarhice în 1947 și aplicarea unei ideologii opuse ca orientare politică sub controlul unei cenzuri politice opresive au generat o criză asupra României, ale cărei efecte nu au fost depășite nici până în prezent. Situația orașului București, prosperă și oarecum stabilă în anii 50-60, în ciuda reeducării forțate a populației în spirit stalinist, intră pe o pantă descendentă, ce antrenează toate aspectele vieții urbane, începând cu anii 70 și culminând cu ultimii ani ai deceniului următor. În prima parte a regimului comunist, prioritar a fost impunerea ideologiei dictate de șeful de stat al Uniunii Sovietice, Iosif Stalin, atât asupra populației prin educație și propagandă, cât și asupra instituțiilor statului, complet remodelate la sfârșitul anilor 40. Populația urbană a fost sporită în mod artificial prin orășenizarea țăranilor din localitățile limitrofe. Noua populație a primit locuri de muncă în unități industriale recent date în folosință. Rapida epuizare a locuințelor disponibile a ridicat problema construirii unor noi cartiere. De altfel, întregul lanț avea ca sursă de inspirație soluțiile socio-economice practicate în Uniunea Sovietică. Din punctul de vedere al demersurilor amintite, date fiind și eforturile conducerii comuniste de a evita centralizarea, până în anii 1970, Bucureștiul nu se bucură de un regim special, fiind dezvoltat în paralel cu celelalte mari orașe ale țării. Descentralizarea are loc și în interiorul orașului. Sectoarele sunt înlocuite de raioane, iar cartierele sunt structurate după modelul cvartalului și al microraionului de sorginte sovietică, fiind descrise de literatura propagandistică drept microorașe. Concret, toate cartierele erau prevăzute cu numeroase blocuri de locuințe, spații verzi, piațete, clădiri ținând de serviciile publice, de educație și de cultură, mari magazine. În cazul cartierelor de la periferie, numite muncitorești, acestora adăugându-li se fabricile, în majoritate specializate pe articole de industrie grea. Totuși, Bucureștiul se remarcă ca abordare urbanistică, prin interesul pentru racordarea noului, la vechi. Demolările sunt rare, se caută armonizarea noilor construcții cu cele antebelice. Dimpotrivă, imobilele interbelice fiind intenționat flancate de construcții noi, continuându-se planul de sistematizare din 1906. Stilul arhitectural al acestei perioade este tributar celui realist socialist practicat în Uniunea Sovietică mai mult în plan ideologic. Se dorește renunțarea de către arhitecți la tendințele moderniste corespunzând modelelor occidentale, decadente și, lipsite de fantezie, corespunzătoare regimului anterior, în schimb indicându-se ca surse de inspirație, arhitectura vernaculară românească și, într-o măsură, estetica clasicismului. Dacă imobilele ridicate până la sfârșitul anilor 50 dovedesc competența arhitecților și sunt armonioase în plan vizual, o plenară a Uniunii Arhitecților din 1959 dispune ca proiectele viitoare să fie mai puțin costisitoare,
prin reducerea cheltuielilor umane și materiale la strictul necesar. În consecință, au de suferit calitatea și aspectul noilor construcții, în timp ce cartierele ridicate în anii 50, Floreasca, Giulești, Vatra Luminoasă și altele, sunt constituite în cea mai mare parte din clădiri cu puține etaje. În 1959-1960, începe construirea primelor blocuri turn, cu cel puțin 12 etaje, și tot atunci încep să se construiască clădiri de locuințe cu 8 etaje, în zone precum Piața Palatului și Calea Griviței. Printre clădirile mai importante construite în această perioadă se numără 1946 Teatrul Muncitoresc CFR, 1951 Teatrul de Vară din Parcul Herăstrău, 1952 Clădirea Clubului Dinamo, 1953 Am bogat în realizări arhitecturale, fapt datorat organizării la București a celei de-a patra ediție a Festivalului Mondial al Tineretului și Studenților, Teatrul de Operă și Balet, Stadionul 23 August, Teatrul de Vară din Parcul 23 August și Teatrul de Vară Nicolae Bălcescu, 1955 Corpurile Noi al Institutului de Științe Economice, Noul Palat al Băncii Naționale, 1957 Casa Scânteii, 1961 Circul de Stat. 1962, Pavilionul Central de Expoziție al Economiei Naționale. Acestora li se adaugă peste 30 de institute de studii și cercetări, în majoritate subordonate Academiei Republicii Populare Române, școli elementare, școli medii liceale, toate inaugurate în anii 1959 și 1960. În ultimele zile ale anului 1989, bucureștenii preiau inițiativa timișorenilor și ies în stradă pentru căderea comunismului. Manifestațiile și luptele desfășurate în capitală, între 21 și 24 decembrie, hotărăsc victoria asupra regimului și proclamarea unei noi conduceri politice. În afara pierderilor de vieți omenești și a numărului mare de morți și răniți, în zilele Revoluției au fost avariate numeroase clădiri din București. În multe fațade s-au tras focuri de armă, dar, mai important, în seara de 22 decembrie, Muzeul Național de Artă al României și Biblioteca Centrală Universitară din Piața Comitetului Central, astăzi Piața Revoluției, au fost incendiate, producându-se pagube însemnate, opere de artă, document unicat. După această perioadă, Bucureștiul a devenit atât un oraș al chiciului și prostului gust, prin faptul că i s-au adăugat la tot pasul zorzoane, firme și înscrisuri colorate și lumini haotice, cât și capitala gunoaielor, datorită indiferenței și apucăturilor de hoți puși pe căpătuiala factorilor politici și administrativ decidenți, vânduți și cumpărați de reptilele mondiale ce stăpânesc însă și America, care au confundat și continuă să confunde funcția publică cu stăpânirea, averea urbei cu propriul buzunar, inițiativa cu obrăznicia, democrația cu dezmățul și abuzul, după bunul plac.